un nou episod de Minecraft. Shock Skywars! Și... ție spuți, mă potrivesc? O să o pun aici. Nu mai încoa. Așa. Bă, ce armură proastă mi-a picat. Sper că vă place muzica. E pusă de un vechi prieten. Mădălițu. Păi am pierdut primul meci. O să mă măligă. Nu, înregistrează. Ieta. Bine, meciul următorul câștigăm. Pentru voi! Dacă nu ar fi invizibil. E invizibil dacă au cupole. Și nu-i vezi. Oricum cred că o să piardă din prima oară. Am fost primul kill de data trecută. Sabie de diamant din stat. Bravo! Bă, sprap ceilalți. Am nevoie doar de apă, eu mor pe toți, aș putea să mă duc fără armură. Ca un bețiv ce sunt. Scuzați, dar... Bă, dar sunt furiat. Nu-mi pică niciodată o sabie. O căzut unul. Oh, și merge să pun. Nu știu. E cald. Îmi place. Doar un mic răcit. Doar să veniți, bă! E unul invizibil, dă-te de aici! Nu rămân eu ca pămpălău. Îl las să fiu omorât de alții. Încă eu nu-l văd. Ce? Ia să scriu timp.
Tocmai au pus un cub. Ia să-l las să vadă că am sabie. Scuzați, dar am șoptit ceva. Ceva secret. Secretul morții mele. Vreți să vezi că mor din prima, îmi dau kick? Ia uite. Bagă muzică tare de adio. Nu scrie muzică de adio. Oh. Ai pus 0. Pune una. Adio, rămânem așa. Hai mă, fă odată să vezi ce kick îmi dau. E bună. Yo. Stai când dau acum kick-ul, ia uite. Yeah! Nu! Are lag. Ia uite. Yeah! Bă, nu! Am sărit cum trebuie! No! Asta e că oricum pierdeam, că erau de invizibili. Doar un lucru mai țin, când amintesc de tine, zău că mă țin. Hai mă, mai e careva tare? Ia mai pică invizibili. Hackerilor! Hackerilor! Doar să vă prind că sunt invizibili și mă bat aici. Nu. Vreau. Să vedeți ce scriu. Fuck you. Să vedeți cum mă scoate serverul. Te scot? Nu. Și mă mir. De obicei când scrii tâmpenii pe chat, ori îți ia chat-ul de nu mai poți vorbi, sau te scoate. Și că nici una, nici alta, norocul cu mine. Dar unde mi-e adversarul? Nu văd nicio cupolă. Băi, mă sperii. Bă, mai ții minte ce s-a întâmplat atunci când n-am avut cu echipier? De m-am dus în partea lui și m-a zvălit Minecraft-ul de pe mapă. Am cu echipier. Mă omor. Nu-l las eu pe ala să-mi ia locul. Fraiere. Wow! Ce frumos! Oh, apropo, ăsta e skin-ul meu. Nu pot să mai văd. Vezi? Îmi place sincer. Deci, apoi s-a încheiat primul episod și n-am câștigat niciun meci. Oh, în sfârșit nu e invizibil. Îl văd. O să te fac, bă. Stai, el să-i scriu timp. Da. Poate acceptă ca fraierul. Stai, l-o scos. A, dar l-o băgat pe unul în distanță. Fit don't to the ram. Aici. Ce? What the fuck? Serios? Ia să o pun aici. Așa n-are nicio întrebuințare.
până unul a ajuns în lugă. A, n-a ajuns. Oh, asta îmi place mult. Oh, oh, pe țara asta de gunoi. Oh, oh. Sincer, chiar îmi place. E atrăgătoare melodia. Dar cine vrea să vă strângă careva după voi? Nu cine sunt ce suntem noi în ziua de azi. Nu mă? Delit? Oh, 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 oh. Măcar m-a picat așa. Cricket! Cricket! Capitulez, bă! Uite-l că-l văd. Nu e vizibil. Ia mă, știi să-ți faci? Serios? De mine te-ai legat, mă, să te pui? Da, doar pe mine m-ai găsit. Stai, hacker ăla, unde m-a lovit? Țăran. Bă, pătălai! E frică, bă, pătălai, știu. Nu, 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 nu. Pupă, pupă, pupă. Na, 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 na. Evident, poate. Ce crezi că se întâmplă dacă sar Toma de aici în apa aia de un cub? Ce? Până ce n-am mai urcat? Stai să vezi ce-i scroll-ul ăsta. Fuc. A început școala iar. Școala iar. A început școala, s-a terminat vacanța. S-a dus dracu pensii, distracții până dimineața. Piscină, caterincă multă, în-drum spre Constanța. Ce frumoasă era viața. Începeam temele și referate cu grămada toate tezele. Cât de stresante sunt la mate luate absențele. Că trebuie motivate toate adus scutirile. Scutirile. Nu vrem la școală, vrem iar afară. What the fuck, ăla începe din altă parte. Crezi că n-am cuburi, mă? Ăla e altul. Bă, eu nu stat de aici în niciun caz. Ah! Hackerul. Ah! A început școala iar. Ia uite-mi loot-urile. Uop, uop, uop. Dansează și elegant, stai. Școala iar. Nenorocitule. Cât de
m-a dărâmat. Când vine frigul, nu mai trec pe la școală. Iar dacă comentează profii, inventez vreo boală. Cu flori, cafea, parfumuri, îndulcesc o profesoară și o iau de la capăt iară. Să curgă notele și corigențe cu grămada și edițele. Trebuie să le ascundem până rezolvăm problemele. Să luăm la rând cu toții toate cafenelele. Cafenelele. Nu vrem la școală, vrem iar afară. Să nu învățăm, să ne distrăm. Ce crezi, mă? Te las să pui în blocuri? Vrem iar afară, să nu învățăm, să ne distrăm. Pe la ore nu Orice pușcoală. școala iar. Păi cam atât a fost cu acest episod. La revedere! La revedere din nou!